Nu. Acum am făcut facturete cu mupapete, sunt de 550, cu 10 bucate, cauciuc sunt 750-40, cu ulei cu 7 bucate, ulei 180. No, sunt 7 bucate, 200, cu lampe 8, sunt 310 bucate, 350. Cu taxa Invengo, 120, 38, 740. What did you know? No. Lots. Da. Da. Eu mănânc cu prăjite, cu salate, cu cartofi și... What did you know? You know. No. Da. Cu Heiken. Heiken. Cu Heiken. Cu ceai cu vitamine. No. Carne cu toate diferențe, cu carne cu cartofi și ăla bun. What did you know? Barazele sunt și ăla. What did you know? Cu you know. No. Da. Cu Ivengu. Cu asta cu Belgie nu mai putem să zicem atâta. Nu. Cu Ivengu mere. Nu. Cu salate cu cartofi. Cu salate cu cartofi. Botocan de cartofi. No, și ăla bun. Lații. Lații. Ba, dar te zic cum să nu mă duc, că acum te la 7:30 sunt cu american cu mece. Cu asta cu Bulgaria să joacă acum. Asta cu ochii, asta cu Mercuraciu că nu mă joacă. Mă slabe. Nu. Mă slabe. Nu. Nu. Cu venetul, cu toate diferențe, eu mă bem. Nu. Atunci la 6:30 să trecem. La acolo, la satul mare. Nu. Da, da. Dar cum să nu? Da, da, da. Am. Nu mai trebuie să... Da, hai. Scriu. Șerban. Șerban Vasile. Da? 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 No, da, da. Șerban Vasile, satul mare, 150, la autogara. Da, da, că eu nu. Nu. Ciao, ciao. Salut. Mult.